Bună ziua YouTube, astăzi vreau să vă arăt un nou episod cu Minecraft. 3 vile de ale mele făcute de mine. Să-mi dați like și comentariu dacă vă place vilele care le-am făcut. Și în alt videoclip aș vrea să fac unul mai lung. Dar chiar o să fac unul mai lung, așa că hai să începem. Aici am un bloc făcut de mine, care am vrut să fie bloc, dar zici că e vilă, cu 2-3 apartamente. Acesta este primul apartament. Scările pe unde urcăm. Acesta este al treilea apartament. Uitați. Deci decât 2 apartamente și aici sus am vrut să fac o terasă, dar mai mult mi-a ieșit ca... nu știu ce să zic, ca ce mi-a ieșit. Ceva în construire. Uitați. Acum mergem spre a doua vilă sau ultima. Asta a fost ultima pe care am construit-o. Uitați. Vedeți? Pot să stau și aici în caz că mi se strică ceva. Pot să mă uit atent dacă vin zombi sau așa, dar să-mi dea pe pașnic. Așa cu ultimul. Hai mă! Ta-da! Acum mergem spre a treia vilă, care a fost a doua construită de mine. Și acesta e ultimul tur. Mie îmi place foarte mult cum am făcut asta. Și voi veni cu un episod nou, mai lung și mai lung. Poate voi face și alte episoade cu alte jocuri. Și mă numesc Radu. Aici se încheie primul episod cu Minecraft.